Ploile abundente din acest weekend nu au produs pagube în județul Hunedoara și, potrivit specialiștilor de la Sistemul de Gospodărire a Apelor Hunedoara, nu există nici riscul de inundații provocate de viituri pe principalele râuri din județ. S-au înregistrat chiar și cantități de precipitații de peste 50 de litri pe metrul pătrat, dar din cauza secetei din această vară, nivelul apelor nu a crescut peste media anuală. În județul nostru, situația pot să spun că este calmă. A plouat suficient de mult cât să se impregneze în pământ și toată cantitatea de precipitații căzută a căzut în 24 de ore, deci nu a fost într-o oră și să fie foarte multă. Am înregistrat precipitații de la 15 litri pe metru pătrat până la 50 și ceva de litri pe metru pătrat. Pe bazine hidrografice, cel mai mult a plouat în bazinul Jiu. S-au înregistrat precipitații de 47 maximum la Ispron și la Livezeni, 29, de exemplu, la Dărănești. Deci precipitații normale, pentru că au căzut într-un interval de între 12 și 24 de ore. Pe bazinul Mureș, precipitațiile cele mai importante au fost în zona râului Mare, râul Mare, deci la râul de Mor, de exemplu, la stația hidrometrică de acolo am înregistrat 53 de litri pe metru pătrat, la râul Mare, la gura apelor 48, dar în celelalte zone mai mult a plouat la Orăștie și zona Gioagiu. Acolo am avut precipitații de 40-41 de litri pe metru pătrat. În bazinul Crișur, de data aceasta, a plouat relativ puțin, în sensul de 15-20-25 de litri pe metru pătrat. Din ceea ce ne-am informat de dimineață de la colegii noștri, de la stațiile hidrometrice și de la formațiile de lucru, nu s-au înregistrat pagube, nu s-au înregistrat viituri rapide. Este o situație calmă la nivelul județului. Există riscul de depășire a limitelor de... Nu, pentru că am fost într-o perioadă de la sec până la niveluri minime înregistrate pe media multianuală și de-abia dacă ne apropiem de medie, deci nici măcar media nu este înregistrată la stațiile hidrometrice. Hunedoara s-a aflat sub incidența atenționării și avertizării hidrometeorologice periculoase de cod galben și portocaliu până astăzi la ora 16.